Bine v-am găsit la episodul 2 de Minecraft pe acest canal. Eu mă numesc Carol și azi facem un episod nou. Ce ne dă așa, pac. Aș vrea să-i fac o provare lui Dog Player. Vreau să vă abonați la el, face o treabă bună, face gaming și mai multe jocuri. Și multe jocuri, scuze. Vreau să facem mapa asta pe creativ. Să găsesc și noi un pământ. Oh, nu mai găsesc pământ, ești nebun. Se pare că nu găsesc. What the fuck? Ce dracu e asta aici? Dacă închid templul de la apă. S-a părut. Trebuie să găsim și noi odată. Da, facem mai repede. O, nu mai găsim. Of. O să opresc aici filmarea și previn când găsesc un mal. Da, ok. Și am revenit. Se pare că am găsit aici. Ia uitați, am găsit o mare. Nu de asta. Și căutăm un loc să ne facem o cocioabă. Opa, ce? Ah, stai că nu s-a încărcat. Regenerează mapa. Facem pe munte aici? Haide. Facem aici așa sus. Ce șmecher. Facem cu scară așa. Aici o facem. Cu stone. Ne trebuie stone. Pac. Stone. Stone, pac. Oh, shit. S-a blocat. Am lag. The fuck? Cât lag am? Nu uitați să lăsați un like și un comentariu. Eu vreau să mai joc niște jocuri, dar nu știu ce să joc. Vreau să spuneți în comentarii.
M-a spus că o să fac și un vlog în excursie. Deci facem așa mai bine. Oh, shit. Oh! What the fuck? Nu mai mergea. Vreau să fac și un carusel. Vreau să fac casa din zăpadă. Din nou blocul de zăpadă. O să mai fac și acolo delete. Drept, uite așa. Fac. Să fac o serie de Minecraft. Începem la asfalt. Facem că nu mai fac, o fac direct din astea. Fac trebuie de asta. De asta. Și slaburi. Facem întâi de așa. De 4 ridicăm în sus. Nu, de 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pac, pac, pac. O să fie mare. Trebuie să pun puțin stop aici, că trebuie să mă duc până afară. Pa! Am revenit. Fac eu până afară. Trebuie să mă duc. Cred că cam atât cu episodul de azi. Nu uitați să apăsați butonul de like și pa!